Oamenii de știință au prezis un eveniment care va fi primul de acest gen și se va întâmpla în doar 2 ani. În anul 2022, două stele binare se vor contopi și vor exploda creând o supernovă masivă, care va fi clar vizibilă pentru toată lumea de pe Pământ. Stelele își vor încheia viața într-o explozie cunoscută sub numele de supernova. Acest lucru le face de zeci de mii de ori mai strălucitoare decât sunt deja, producând una dintre cele mai strălucitoare stele vizibile pe cerul nostru. Supernovele sunt explozii intense provocate când două stele se îmbină. Ele pot fi văzute de pe Pământ de la milioane de ani lumină distanță, dar sunt imprevizibile. Din punct de vedere istoric, ele nu pot fi studiate decât dacă două telescoape s-au îndreptat în direcția lor de către astronomii care se uită înapoi la arhivele observațiilor stelelor după eveniment. Profesorul Larry Molnar de la Colegiul Calvin din Grand Rapids, Michigan, susține că a prezis pentru prima dată acest eveniment în avans. El spune că evenimentul va avea loc în jurul anului 2022 și va dura un an. Steaua va fi vizibilă ca parte a constelației Cygnus și va adăuga o stea la modelul de stele recunoscut al Crucii de Nord. Este o șansă într-un milion să poți predice o explozie, a spus profesorul Molnar despre prezicerea lui îndrăzneață. Nu a mai fost făcută până acum. Explorarea profesorului pentru steaua cunoscută sub numele de Kik 98322227 a început încă din 2013. El a participat la o conferință de astronomie când un coleg astronom și-a prezentat studiul asupra schimbărilor de luminositate a stelei, care a întrebat dacă steaua este o stea care pulsează sau care luminează, sau dacă este vorba despre două stele care orbitează între ele. La conferință a fost și un student, Daniel Van Noort, asistentul de cercetare al profesorului Molnar. El a decis să facă câteva observații despre steaua cu observatorul Calvin pentru a răspunde la întrebare. A observat cum culoarea stelei s-a corelat cu luminositatea și a stabilit că este cu siguranță un binar. El a descoperit că este de fapt un binar de contact, în care cele două stele împărtășesc o atmosferă comună, precum două alune care împărtășesc o singură coajă. De acolo, Dan a determinat o perioadă orbitală precisă din datele din satelitul Kepler și a fost surprins să descopere că perioada a fost puțin mai mică decât cea arătată de datele anterioare. După ce au studiat steaua, astronomii au observat asemănări între comportamentul ei și cel al unei alte stele, numită V1309, care a explodat în mod neașteptat în 2008. Privind înapoi la înregistrarea stelei înainte de explozia sa, a arătat un binar de contact cu o perioadă orbitală care scade cu viteză accelerată, ceea ce s-a întâmplat și cu noua stea. Pentru profesorul Molnar, acest model de schimbare orbitală a fost o piatră Rosetta pentru interpretarea noilor date. Concluzia este că putem crede cu adevărat că ipoteza noastră de stele care se îmbină ar trebui luată în serios chiar acum și ar trebui să folosim următorii ani pentru a studia acest lucru intens, astfel încât dacă va exploda vom ști ce a adus la această explozie. Profesorul Molnar și colegii săi vor observa Kik 98322227 în anul următor pe întreaga gamă de lungimi de undă, folosind telescopul Facility și nave spațiale pentru a studia emisia radio, infraroșu și radiații X a stelei respective. Dacă predicția lui Larry este corectă, proiectul său va demonstra pentru prima dată că astronomii pot prinde anumite stele binare în actul morții și că pot urmări ultimii ani ai unei spirale moarte stelare până la punctul final. Proiectul este semnificativ nu numai datorită rezultatelor științifice, ci și pentru că este probabil să surprindă imaginația oamenilor de pe stradă. Dacă prezicerea este corectă, atunci pentru prima dată în istorie, părinții vor putea să indice spre un punct întunecat pe cer și să spună: uitați copii, există o stea care se ascunde acolo, dar în curând se va lumina. Voi ce părere aveți despre acest lucru? Lăsați în comentarii părerile voastre.